Bună, dragilor! Eu sunt Beatrice, bine ați venit pe canalul meu! Astăzi vă invit să creăm împreună un bujor din ciocolată, un ornament foarte cingaș pentru torturi. Dacă mă urmăriți de ceva vreme, atunci cu siguranță știți că îmi place foarte mult arta ciocolatei. La canal există un playlist întreg cu diverse ornamente din ciocolată, inclusiv și o altă floare. Haideți să începem! Pentru a crea petalele bujorului vom avea nevoie de niște forme de semisfere. Acestea pot fi din silicon, plastic sau policarbonat. Eu am 3 mărimi pentru a crea petale de mărimi diferite, însă acest lucru nu este necesar, puteți face petale de diferite mărimi având doar o singură formă cu semisfere mari. Având însă mai multe forme, va accelera puțin procesul. Tot ce trebuie să facem este să adăugăm câte o linguriță sau două de ciocolată, în dependență de mărimea dorită, în fiecare semisferă. Și apoi, cu ajutorul linguriței, să distribuim ciocolata pe margini într-un mod foarte liber și haotic. Cu cât mai spontan și mai neuniform vor arăta marginile petalelor, cu atât mai natural și organic va arăta și bujorul final. Este important să menționez faptul că dacă ciocolata de care dispuneți este pe bază de unt de cacao, atunci cu siguranță va trebui mai întâi să o temperați. Voi lăsa linkul către videoul despre temperare în descriere. Și bineînțeles că nu este neapărat să folosiți ciocolata albă, iar dacă doriți să creați un bujor într-o anumită culoare, puteți să colorați ciocolata albă cu colorant liposolubil. Vă recomand să faceți mai multe petale decât credeți că va fi necesar, pentru că din ele se mai rup. Dăm formele la frigider pentru a permite ciocolatei să se prindă. Acest lucru durează cred că cel mult 5 minute, pentru că stratul de ciocolată este destul de subțire. Pe lângă petale vom avea nevoie și de o bază pe care să putem asambla bujorul. Pentru asta am aplicat 2 lingurițe de ciocolată pe o hârtie de copt pentru a crea un astfel de cerc. Când ciocolata s-a prins, petalele trebuie să iasă cu ușurință din forme. Dacă ciocolata a fost temperată corect, ele trebuie să aibă un luci foarte frumos. La această etapă, dacă dispuneți doar de o singură formă, puteți repeta pașii anteriori pentru a crea mai multe petale. Vă sugerez să aveți petale de 3 mărimi pentru a realiza un aspect cât mai organic. Iar acum să asamblăm bujorul. Înmuiem fiecare petală în puțină ciocolată și o prindem de baza pregătită mai devreme. Începem bineînțeles cu cele mai mici petale și apoi treptat vom extinde bujorul cu petale mai mari. Pentru a prinde petalele mai rapid, eu am folosit un spray de răcire pentru ciocolată. Sprayul l-am procurat online și este foarte util în asemenea aplicații. Dacă nu dispuneți de un asemenea spray, puteți asambla bujorul folosind diverse obiecte pe care le aveți la mână în bucătărie pentru a sprijini petalele în timp ce ciocolata se prinde. Dacă folosiți un spray, aplicați o cantitate mică păstrând o anumită distanță. Aveți grijă să nu stropiți prea aproape de ciocolată, altfel ciocolata nu se va lipi și petalele vor cădea. Pe măsură ce veți extinde bujorul, în unele locuri s-ar putea să nu aveți nevoie de spray pentru că însuși petalele se sprijină una de alta. După cum observați, nu există o anumită metodă corectă, aranjați petalele așa cum simțiți până sunteți satisfăcuți cu aspectul obținut. Puteți să-l faceți mai închis, lipind petalele mai strâns împreună, sau să-l extindeți mai mult, lăsând petalele din exterior mai deschise.
bujorul meu este gata. La final am aplicat puțin sclipici alimentar în culoare argintie. Și iată rezultatul final. O adevărată gingășie care cu siguranță va ridica orice tort la alt nivel. Cât despre tortul pe care îl vedeți în imagini, bineînțeles voi împărtăși cu voi și rețeta lui în următorul video. Vă mulțumesc foarte mult pentru vizionare și vă doresc o zi cât mai delicioasă în continuare. Poftă bună! Pa, pa!